Nou episod de Clash Royale. Acum facem un chest opening. 4 mega minion, dar am apăsat din greșeală pe golden chest. Vreau să încep altfel, dar în fine. Fireball și un Ice Spirit. Nu, Ice Spirit. 77 gold. Un Barbarian Heart, 10 arcări. Silvere. 53 gold. Un Elixir Collector. Și 9 Royal Giant. 71 gold. Un Barbarian Heart. Și 10 Ice Spirit. Deschidem goldenul. 114 un Fireball. 8 Golden Gang. 2 Barbarian Heart și 24 Elite Barbarian. Și cu Crown Chest. 2 diamante. 3 Golden Gang. Barbarian. Ciuciun. Da, să donăm și noi. What? I-am donat, dar în fine. Da, avem și noi 3 legendare. 1, 2, 3, dar acum aveam 4. Doar că mi-a picat Inferno și l-am dat acum la 2. Dacă nu mi-a picat Inferno, aveam 4. Da? Da, și cam atât a fost. A fost doar un chest opening. Să-mi spuneți dacă vreți pe urmă. În episodul următor o să facem un chest opening și cu meciuri. Da. Ne vedem data viitoare. Pa!